venit la un nou videoclip mirobolant de Roblox. Astăzi vom juca Fashion Famous. Pentru că mă gândeam să fac altceva, dar din păcate prea târziu. Trebuia la 1, 2, dar eu acum la ora 3 jumate. Era prea târziu, vreau să fac azi un live cu prietena mea, primul live pe care l-aș face. Dar, da, asta e. Jucăm altceva. Bun, începem. Start! Wonderland. Nu înțeleg ce scrie, pentru că eu nu sunt chiar pricepută la engleză, dar încerc și eu să mă fac și eu cum pricep și eu cum cred. Voi încerca azi să mă fac o fată mai... mă voi lua după alții sau așa ceva gen. Bun, hai să mergem să luăm Underwater. Hai să ne facem albastru. Azi vom sta numai albastri. Deci, uite-ți-vă ce față cute. Uite-te fa la mine. Da, asta e cam prea uzată. Cred să iau altceva. Da, dar asta e mai... Uite asta. Vom lua ceva care să se asemene cu apa. Dar acum vreau să îmi iau părul. Pentru început, înțelegeți? Pentru început o să fac părul un pic mai deschis. Cam așa, nu așa, o să fac un pic mai deschis. Bun, gata. Se face dintr-o mână. Bate un pic vântul cam tare, dar na, asta e. Bun, mai avem 165 de secunde. Repede. Hai mă, mergi mai repede! Vom merge aici să căutăm niște aripi. Nu! Sirena! Ne facem sirenă! Uite, asta dansează. Ne vom face o sirenă. Unde este aia cu cozi? Bun, aici sunt haine. Știu că era gen printr-o parte... Acolo, uitați, acolo trebuie să fie. Aici. Nu, e în partea elantă. Bă, nu mai știu nimica. Uite, de aici parcă se e codița. Uite, mergi după codiță. Nu, aici nu e nimic, dar... ia uitați ce aripi de înger am. Cred că asta se potrivească bine. Următorul este cu ochiul următor. Trebuie să fie... Da, acesta este. Vom merge să ne facem ceva. Cred că ăsta, așa. Vedeți ce frumoase sunt, așa. Și vom merge să luăm o coadă de sirenă, dar nu știu pe unde găsim. Aici nu este în asta, raftul ăsta. Bă, de unde vă luați voi cozile alea superbe? Nu înțeleg de unde și le iau. Bă, de unde vi le luați? Cred că o să caut tot așa. Dacă e și nu o să găsesc coada, așa mă las, asta e. Na. Nu găsesc, nu știu unde este. Aici sunt sutienele alea, dar cozile unde sunt? Că nu sunt. Unde pana mea le-a pus așa? Uite-le! Uite, de care să-mi iau mai mare? Una mai mare. Să fie una, da, frumoasă, albastră, deschis. Nu, îmi iau alta. Nu. Cred că așa mi-aș lăsa, dar arată urât sutienul ăsta. Mă, să-mi iau unul albastru. Sau să fie așa, e frumos. Gata, uitați-vă ce cute sunt. Dar părul ăsta nu-mi prea place. Repede, că nu mi se vede nimic. Nu mi se vede părul. Vreau să-mi iau una cu cozi. Să-mi iau. De asta să iau. Ia. Mai întâi, hai să dăm părul ăsta jos. Doare. Apoi să îl luăm pe acesta cu codițe și să-l vopsim. Că mai avem timp. O să-l fac închis. Tura asta. Ia uitați ce cute sunt. Vă dau pe spate. Îmi pun păr de băiat. Cred că tura viitoare să mă fac băiat. Wow, uitați ce tare sar. Uitați. Da. Time ups. Londra mai degrabă, da? Londra.
rotundă de faimos show. Da. Este tot de vordo de best. Fără softicelă. Unde bă? Iată. Este movă și îmi place, îi dau 3 stele. Normal, nu aș vrea să le dau stele, deoarece mă face să mă scadă pe mine, desigur, da? Tuto Iusara. Unde este? Și asta faci la fel? Asta s-a făcut zână! Nici o stea nu primește, asta e zână! Puncte. Respectiva ei, puncte. Cine e aici? Și asta! Toate au înțeles altceva. Hai. Katia. Sper să a făcut asta măcar sirena. Uite, asta s-a făcut sirena. E frumoasă! Bestială! Nu, 4 stele. Nu 2. Nu știu, îi dau 3. Poate nici una nu trebuia. Că nu... Ia uzi. Aș băga niște muzică, dar nu aș băga deoarece ce să fac sirenă de cam urât, îi dau astea. Nu bagă muzică deoarece muzica aia cum zic eu, mă deranjează și nu mă mai aud. Bun, eu! Salut! Stai un pic să apar. Bă, unde-s eu? Checkpoint. Boom. Cancer. Hai. Tararam. Ha. 23, Lucky 66. Cu asta m-am mai bătut eu pe Horror Tycoon. Uleu, îi dau astea. E prea urâtă sau urât sau puncte. Buvaha. Dar nu înțeleg de ce toți merg pe acolo. Asta e frumoasă, îi dau 4 stele. Nu, e urâtă. 2, pe mine cred că nimeni nu m-a votat. Da, și atât. Da. Sigur nu câștig și cred că nici măcar nu o să ajung acolo sus. Uitați-mă! Unde sunt eu? Fac cu mâna. Unde sunt? Nu sunt. Ce e cu proasta aia mobă? Nu cred. Nu. Sunt pe locul 5! Fac urât, bă! Nu! Hai să pe locul 5! Pleacă de aici, bă! Uite pe Poppy! Dați-vă fă din capul meu! Uite pe Poppy! Scrie acolo sus, o Poppy acolo. Uitați încă 2 proaste la fel ca mine. 1 și nu mai arăt una. Unde o fugi și aia? Nu e aia? Uite, iată-l, ăsta e prieten cu mine. Hai să așa mă băte. Las că șterg eu de pe pagina de prieteni. Cine e ăsta? 23 Lucky. Ăsta l-am enervat eu într-un episod. Haia! Random. Piciorul meu. Welcome to Fashion Famous. Da, de categorii rock and roll. Mă fac neagră la sutien sau la propriu mă las neagră. Îmi fac piele neagră. Mă fac toată neagră, bă, să nu mă văd. Bun, gata, hai. Deci, direct la păr merg. La păr de băieți merg. Mă fac fată, da, știu. Îs fată, dar cu păr de băiat. Era un păr... Cred că... iată, aici. Vreau să ne iau un păr negru. Da. Nu sunt de astea, eu să fac păr verde. Chiar dacă sunt fată, eu sunt fată șmecheră. Mă să-mi iau niște haine de aici, niște accesorii de astea aici. Sau lasă. Nu mai pune zise. Aș vrea să-mi caut un lans ca Gigant. Ăsta e superb. Mi-am pus Gigant la gât. Super. Bun, rock and roll. Părul l-am destul de fucking god.
Dar fața... Nu știu ce față să-mi aleg. Una cu... Să fie neagră, să aibă buzele negre. Oh, am găsit deja una. Asta ar fi perfect. Ia uitați ce cool sunt. Oh, da. Sunt fată, bă. Bă, boss, sunt fată. Și chiar așa de sexy. Bun, acum la îmbrăcăminte. Vreau să caut ceva pe negru. Dar ceva care să... Uite, asta are niște haine pe dânsa. Nu pare deloc șmecheră. Ceva frumos, dar negru. Și nu doar pantaloni. Vreau să-mi găsesc... uite, pantaloni... Uite, hainele astea ar fi perfecte. Dar părul meu din cap e direct harcea-parcea. Papuci nu pot să-mi iau, știu asta. Asta încă nici nu s-a îmbrăcat. Au rămas cu pantaloni. Uite, aici așa, la hainele de băieți, găsesc aici așa haine. Ca lumea. Super. Da. Niște pantaloni, aș vrea să-mi iau ca blugii. Uite, de astea așa. Iar haina, să găsesc ceva, o haină șmecheră. Daddy. Arăt bine. Salut, tati! Bun, nu băgați asta seama. Iar acum... culoarea pielii, fugiți-vă! Stai, Sofia! Nu mă împingi! Stai! Uite niște accesorii pe jos. Da, nu sunt eu de ce să la Sofia, stai! Da, m-am îmbrăcat destul de bine. Vreau să mă la niște accesorii, să caut ceva. Prin ce parte era accesoriile alea? Gata, știu. Mă vor prin tot parcul ăsta pe aici. Vreau să-mi caut ceva, o chitară, dar le găsesc. Dar nu cred. Am găsit o chitară roz și albastră. Nu mi-o dă! Nu! O vreau. Asta nu mi-o dă! Nu mi-o dă! Nu! Și nici măcar o umbrelă nu-mi dă. Nu-mi dă niciodată nimic! Am văzut o consolă ceva sau așa ceva. Uite, da, o consolă aici așa, fix aici așa. Aici o cană de suc de... Bă, mă duc să încerc să-mi iau chitară. Nu se poate fără chitară. Deci dacă nu apăs într-una la asta. Haide, mă, nici asta rost nu ne dai. Ia, mă duc lângă dânsa, așa apăs. Nu merge și nici măcar una de asta nu merge. Nu, m-am făcut măcar rock and roll. Voi ce ziceți? Vă place de bine? O să vă placă! Wow! O să vă placă! Wonderland. Wonderland trebuie să fie când era atunci cu tema aia cu sirene, cu apă. Și jur că dacă era tema de sirene, iar astea... Ce-i cu asta? Nu le mai votez pe niciuna. Nu fără de mine, dacă pot să dau să votez. Bun, aș băga o muzică, aș opri joc un pic, dar nu. Deocamdată asta-i zână, n-are nicio treabă zâna cu rock and roll. Chiar așa. Cred că vrea să-și iei niște roli în picioare. Sau habar n-am ce le zice. 23 Luchie. Da, asta da. 4 stele. Uite, are și... Da, da... Ce? Rock. Nu vreau să ies, nu. Nu, lasă, hai, gata. Deci, bufana. Pun
multe puncte. Du-te fă de aici. Când ești tu n-ai conform temei. Bun, eu aici așa sunt pe o leagă și mă trag pe afară și... Ionela, vreau ce o pe leagă. Și asta, cum să zic că fata asta e... Da, e neagră, dai dau 2 stele. Atâta, nu mai dau la nimeni decât la mine. Și o fi sigur că sunt ultima și singură, Sofia. Sofia Taș. Uailei. Hele. Gata. Antonia, cine și asta? O să întorc camera. Cam așa ține. Ce? Ce-i cu asta? Nu cred. Sper să câștig. Că m-am întors și m-am făcut verde în cap. Te rog, eu, Doamne, te rog. Ce? Ce? Bă, nu, gata, nu se poate, nu. Deci nu se poate. Bă, deci n-are cum, nu se poate. Era zână, nu se poate așa ceva, nu se poate. Nu se poate, nu. Nu se poate, era tema rock and roll. N-avea nicio treabă. Deci jur că mă atunci eu acum niște păr subtil așa, dar jur că din nou mă fac și o zână. Mă fac o zână de aia cu păr tuns, ca dracu, mă fac, ca dracu. Mă enervează. Băi, dar n-are cum. Chiar la zână, așa cum scrie rock and roll. Și n-a câștigat niciodată. Să fie clar, nici măcar locul 3. Și m-am îmbrăcat atât de frumos și mi-am tuns părul. Bă, știți ceva? Dați-o încolo de treabă. Bun, deci cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați un like, un subscribe acolo, să ne adunăm să ne facem cât mai mulți ovițieni în caz de va vedea ovițianul acest videoclip. Sper să vă placă și ce vă mai pot să vă mai zic. Dați like acolo, că dacă nu vă mănânc. Like, follow pe Instagram la Maria Ionela Țântă și ne vedem cu alt videoclip. V-am pupat. Pa!